Având în vedere informațiile vehiculate în spațiul public cu privire la faptul că o tânără de 25 de ani din municipiul Sebeș ar fi fost ucisă de soțul ei, Compartimentul de Informare și Relații Publice din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Alba este abilitat să comunice următoarele aspecte. Cercetarea la fața locului în noaptea de 19 spre 20 februarie 2026 a fost efectuată de o echipă complexă formată din polițiști ai Serviciului de Investigații Criminale, Serviciului Criminalistic și ai Poliției Municipiului Sebeș, însoțiți de un medic legist din cadrul Serviciului Județean de Medicină Legală Alba. Trupul femeii a fost transportat la Serviciul Județean de Medicină Legală Alba în vederea efectuării necropsiei și stabilirii cauzei decesului. În urma efectuării examenului necroptic, rezultatele preliminare au relevat faptul că moartea femeii a fost neviolentă și ar fi fost cauzată de un șoc de etiologie neprecizată, nefiind constatate leziuni traumatice. De asemenea, în vederea stabilirii cu exactitate a cauzei decesului, au fost solicitate analize toxicologice. Cercetările sunt continuate sub aspectul săvârșirii infracțiunii de ucidere din culpă.